astăzi la Natură și Aventură. Mergem undeva sub vârful Godeanu, ieșim în golul alpin. Deschidere extraordinară. Și nici țipenie de om. Mai sus cât mergem e și mai frumos. Și mai avem parte de o premieră la emisiunea Natură și Aventură, și anume faptul că facem de mâncare pe lestede de piatră. Da, s-a luminat. S-a luminat destul de bine. Ăla de acolo, piramida, celebra piramidă, celebrul vârf Gugu, unde sunt legendele cu Zamolxe. O văd. Acum de alarmă, nu le anunță pe alea. Așteptăm câteva ore și nu degeaba. Reușim să le vedem de aproape.